a purtat numele celor doi bunici, Nichita din partea bunicului matern și Hristea din partea bunicului patern, numele său complet fiind Nichita Hristea Stănescu. Primele poezii le-a semnat cu numele Hristea Stănescu, cu acest nume se și prezenta. Eminentul său profesor Nicolae Simache i-a spus într-o zi: „Măi, numele ăsta, Hristea Stănescu, este un nume de soldat mort la Mărășești, nu o să te citească nimeni. Te cheamă și Nichita. Ia pune-l înainte că se izbește aiurea cu Stănescu și te ține mintea lume.” Așa s-a transformat poetul Hristea Stănescu în Nichita, poetul necuvintelor.